De ce un psiholog vorbește despre nutriție? Pentru că din studiile și cercetările mele am dedus cât de puternică este legătura între mâncare și comportament. Chiar dacă ești profesionist sau amator sau doar sportiv de weekend, eu am fost cam de toate, am făcut sport de performanță, am fost și pe Aconcagua, cel mai înalt munte din America, pe Elbrus și pe Mont Blanc, cei mai înalți munți din Europa, în Rusia și în Franța, pe Kilimanjaro am fost în cel mai înalt munte din Africa, pe Annapurna, în Nepal și am stat să contabilizez cam ce alimente trebuie să luăm ca să putem să ajungem pe cei mai înalți munți din lume sau pe cea mai înaltă cărare a drumului nostru interior. Gripa, fiind afecțiune virală, este cauzată de virus și aceștia afectează părți din plămâni. Ca simptome se observă în febră, în dureri de cap, în frisoane. Pinolele au o mare cantitate de antioxidanți, de fibre, de aminoacizi, de proteine și oferă prin această compoziție, prin această amestecare la blender și după aia făcute chiftele, o mare cantitate în plus de energie fizică. De mii de ani știm că untura a fost accesibilă și necesară menținerii procesului de viață în corpul uman. Cauzele durerilor articulare sunt printre cele mai comune cauze, se numără osteoporoza, osteomielita, artrita, osteoartrita. Consumul zilnic aproximativ 6 luni câte 100 de grame de prune uscate în orice moment al zilei ar fi un real beneficiu pentru a putea vedea oasele bune în om și la 120 de ani. Simptomele unei răceli comune, mai ales în zona gâtului, apar de obicei aproximativ 2-4 zile de la expunerea noastră la un soi de virus. Siropul de usturoi este cel mai eficient remediu de casă pentru răceli. Este considerat un antibiotic puternic, natural și o alternativă la siropul de ceapă. Procesul de slăbire este debarasarea de grăsime, adică de țesutul inert, de țesutul gras, de țesutul care stă în plus, acel bagaj pe care din anumite motive îl cărăm cu noi și îl vedem și pe el îl vedem mai multe părți ale corpului nostru. Varza în combinație cu sarea de salină și apa, așa cum o făceau în trecut oamenii, face sau se naște o reacție de fermentare prin care zeama acestei reacții este instant benefică procesului de slăbire. Lămâia este unul din fructele care are un imens aport benefic asupra organismului nostru divin. Gustul ei acru este unul din acceleratorii vindecării proceselor celulare în corpul nostru. Dacă combinăm cele de ierba mate cu o alimentație sănătoasă și exerciții fizice regulate, o să descoperim că accelerează metabolismul pentru derularea corectă a proceselor digestive din corp.
Oboseala reprezintă un simptom întâlnit la multe categorii de vârstă și se datorează în principal calității deficitare a somnului și a lipsei de nutrienți necesari corpului nostru. Organismul are nevoie de grăsimi pentru o funcționare normală și pentru o alimentație echilibrată ar fi util cam 30-40% din necesarul zilnic de calorii să luăm din grăsimi. Concentrarea și memoria sunt esențiale pentru productivitatea noastră socială, pentru relațiile pe care le avem și mai ales să putem culege din această experiență a vieții cât mai multe date pe care să le folosim în lumea în care noi am venit. Frunzele de ginkgo biloba este un copac foarte mare cu frunze în formă de evantai și frunzele sunt de obicei incluse în suplimente sau luate pe cale orală și se mai poate face prin infuzie sau decoct. Insulina este un hormon vital pentru însăși viața omului și conferă celor dreptul de a folosi glucoza din sânge ca sursă de energie. Glucoza din sânge și din celule. Frecvența consumului acestei fasole verzi sau păsărilor poate reduce glicemia dacă vei consuma de 3 ori pe săptămână, ori ca masă, ori ca medicament, tratament. Există mai multe tipuri de probleme oculare și tulburări de vedere, printre care se găsesc vederea încețoșată, halourile, petele oarbe, flocoanele, prezbiopia, miopia, glauconul. Fiecare porție de suc de morcovi poți să o amesteci cu ulei și să bei cu 30 sau 40 de minute înainte de masă ca să ai beneficii mai mari. Cauzele la probleme stomacale pot fi multiple și mai ales la balonare sau indigestie, precum am spus, băuturile carbogazoase, multe alimente care dau gaze în procesul de digestie, cei care au intoleranță la lactoză pentru că nu mai au acea enzimă esențială lactază în stomac și ei doar evită, fără să soluționeze situația, cum să dea stomacului acea enzimă să producă din nou lactază ca să nu mai aibă intoleranță la lactoză, dar mulți, din păcate, nu fac asta. Această infuzie de mătase de porumb calmează foarte rapid dacă ai dureri de pietre arnic sau calculi renali și ajută la eliminarea acestora dacă sunt de cantități mici. Aceste boli inflamatorii intestinale apar odată cu inflamația peretului intestinal, mai ales gastrita, ulcerul, și ele pot fi severe și avea localizări diferite. Somnul este primul mod prin care mușchii, organele vitale și creierul, care muncesc mult peste zi, se regenerează în somn și astfel e de înțeles importanța acestuia și faptul că atunci când nu beneficiem de un somn odihnitor, consecințele se pot vedea în tot corpul nostru și mai ales în modul în care decidem și în comportamentul nostru. Acizii grași din omega-3 sunt grăsimi foarte sănătoase de care organismul nostru are nevoie pentru a funcționa minim 120 de ani de viață, dar pe care omul, din păcate, nu și le poate procura foarte ușor pe cale alimentară. Din nefericire, modul în care oamenii fac ceaiul este precar și subdezvoltat. Ei lasă circa 10-15 minute un plic cu câteva fire de plantă în cană și acel iz de ceai, că nu pot să-i spun altfel, este atât de puțin pentru câtă apă este în pahar, diluându-se, astfel devine ineficient și rezultatele întârzie să apară, laxarea țesutului nostru conjunctiv, mai ales prin stretching și întinderi cum o fac felinele. Fascia este un strat de țesut format din colagen care se află chiar sub piele și înfășoară mușchii și toate celelalte organe interne. În esență, fascia ține corpul împreună și îl ajută să comunice din cap până în picioare, de la dreapta la stânga, din fața în spate, din interior în exterior. Fulgii, mai ales neexpandați, de ovăz sau de orz, în care adăugăm niște minerale sau electroliți. Ei bine, acești fulgi reprezintă o sursă sănătoasă de carbohidrați, care este cea mai importantă sursă de energie pentru toți sportivii din lume. Ouăle crude, pentru mine, sunt un produs dietetic și sunt recomandate mai ales în oameni care vor slăbească, le pot avea crude. O dietă care include băuturi cu ouă îți permite nu numai să slăbești, ci să construiești mușchi și cu sporturi nu prea intense. De lămâie mai calmează și sistemul nervos, ușurează foarte repede digestia și scade presiunea sanguină.
Pe de altă parte, ameliorează, deci ajută anxietatea și depresia pentru cei care au asemenea probleme. Consumul adecvat de proteine este important pentru creșterea părului, deoarece foliculii de păr sunt alcătuiți în cea mai mare parte din proteine. Lipsa proteinelor din dieta noastră s-a dovedit că duce la căderea excesivă a părului. Nervul sciatic este cel mai mare nerv din organismul nostru și este alcătuit din unirea fibrelor din 5 rădăcini nervoase situate la nivelul coloanei vertebrale. Obiceiurile noastre de zi cu zi pot să susțină sau să afecteze buna funcționare a ficatului, depinde cât de multă atenție îi dă. Rinichii sunt uzina care atunci când aceștia acumulează cantități foarte mari de substanțe toxice și chimice, pot să producă ceea ce știm că se numesc calculii renali. Bine, sfecla roșie, cum este numită în latină Beta vulgaris, este o plantă ce conține foarte multe substanțe care protejează și însănătoșește ficatul.